Bună ziua și bine ați venit pe canalul meu! În urmă cu câțiva ani, fiind pasionat de gadgeturi și în special de tehnologie, mi-au atras atenția multe dispozitive, însă printre ele s-a remarcat drona DJI Tello, care la acea vreme mi s-a părut o adevărată jucărie tehnologică. Faptul că, deși nu avea un modul GPS, era capabilă să stea aproape nemișcată în aer, să execute câteva acrobații, era dotată cu o cameră cu care puteai filma și în plus putea fi controlată foarte ușor, direct din telefon, mi s-a părut pur și simplu fascinant. Din păcate, entuziasmul nu a durat foarte mult, deoarece dacă în timpul zborului apărea vreo interferență sau din diverse motive se pierdea legătura cu drona, aceasta avea obiceiul să plece în derivă și de cele mai multe ori aventura se termina cu ea agățată prin crengile copacilor. Atunci m-am hotărât să renunț la ea și să aștept o perioadă de vreme până când lucrurile acestea vor fi rezolvate. Au trecut ani, iar eu aproape că uitasem de aceste drone. Între timp, însă, ele evoluaseră enorm din punct de vedere tehnologic, devenind din ce în ce mai inteligente, mai stabile și mult mai sigure. Într-o zi, fiica mea, probabil după ce văzuse o reclamă sau un clip cu drone, m-a întrebat: Tati, nu spuneai că într-o zi o să-ți iei o dronă care să meargă cum trebuie? Avea dreptate, practic uitasem de promisiunea pe care mi-o făcusem cu ani în urmă. Așa că am început să mă documentez din nou, iar după câteva cercetări am ajuns la concluzia că Potensic Atom era exact drona pe care o căutam. Din punct de vedere tehnologic, era la an lumină față de ceea ce avusesem în trecut. Drona era echipată cu o cameră de 12 megapixel, montată pe un gimbal cu 3 axe, capabil să filmeze 4K la 30 de frame-uri pe secundă. Primul meu zbor cu ea m-a fascinat pur și simplu. Nu-mi venea să cred cât de clară era imaginea pe ecran, cât de diferită era perspectiva de sus și cât de stabilă rămânea filmarea, chiar și dacă bătea vântul tare. Să o trimiți la câțiva kilometri distanță și să se întoarcă singură în locul din care a plecat, păstrând imaginea stabilă chiar și în vânt, era ceva la care nu mă așteptam. După ceva timp am realizat că filmarea pe timp de noapte nu era chiar ceea ce îmi doream, așa că am mai cumpărat o dronă, de data aceasta revenind la DJI, mai exact cu modelul Mini 4 Pro, care a ridicat și mai mult ștacheta. Avea o cameră și mai bună, iar zborul pe timp de noapte era de-a dreptul spectaculos. Pe lângă asta, era mai rapidă, mai silențioasă, iar senzorii de evitare a obstacolelor la 360 de grade s-a dovedit extrem de util. Între timp îmi captaseră atenția și dronele FPV, care erau cu totul altceva, în sensul că îți ofereau control total asupra zborului. Totuși, echipamentele necesare mi se păreau destul de complicate la momentul acela. Cum însă curiozitatea pentru zborul FPV devenise din ce în ce mai mare, am decis să caut o variantă de mijloc, iar alegerea firească a fost DJI Neo. Cine nu știe, această dronă poți să faci practic de toate, inclusiv zbor manual, fiind un fel de ABC al lumii FPV. Am cumpărat ochelari DJI Goggles, care mi-au schimbat complet percepția asupra zborului. Apoi mi-am luat și un controller DJI, special pentru tipul acesta de zbor, iar de aici
nu mai mi-a rămas decât să exersez, trântind drona, bineînțeles, de nenumărate ori, până când încet am început să înțeleg zborul FPV în condiții reale și nu într-un simulator pe calculator. A urmat apoi Beta FPV Pavo Femto, o dronă de dimensiuni mici, capabilă să execute lucruri uimitoare, mai ales în spații înguste. Ulterior, pentru că aveam nevoie totuși și de o dronă mai puternică, mult mai manevrabilă, am ales GPRC Cinelog 30 versiunea 3, care are o autonomie excelentă și m-a ajutat să progresez și mai mult. Totuși, construcția ei, greutatea și protecțiile de care dispune nu o ajută să fie silențioasă și nici să execute zboruri foarte lungi. Toate acestea m-a dus la drona pe care vreau să vă prezint astăzi, cu bune cu rele, pentru ca voi să știți la ce vă puteți aștepta dacă vă hotărâți să o cumpărați. Așa că haideți să vă prezint întâi ce se află în cutie și să luăm pas cu pas apoi pentru a o configura, la fel cum am realizat și la drona Cinelog. Practic vine cu același sistem video DJI O4 Pro pe care îl are și drona Cinelog. Diferența constă în șasiul și construcția ei, care pe lângă faptul că o fac ușoară și silențioasă, sunt și foarte eficiente. În combinație cu baterii litiu-ion de 3000 de mAh, oferă niște timp de zbor care, sincer, m-a impresionat încă de la primul zbor. Primul lucru pe care o să-l fac este să-i montez elicele. După cum se vede, este dotată cu niște elice cu două pale, cu dimensiuni ceva mai mari, care oferă un zbor mai eficient. Astfel, poate zbura pe distanțe mai lungi și în același timp este mai silențioasă față de o dronă cu elice de 3 sau 4 pale. Este important să nu greșiți ordinea de montare ca să nu aveți surprize neplăcute. Țineți cont de așezarea exactă, așa cum vedeți în imagine, și totul o să fie ok. Înainte să realizez configurarea parametrilor în Betaflight, mai întâi o să împerechez controlorul dronei cu radiotelecomanda, care a fost configurat anterior pentru că, în cazul meu, practic, am împrumutat profilul de la drona GPRC Cinelog. Există mai multe metode de a realiza această împerechiere, dar eu o să procedez foarte simplu, conectând și deconectând mufa de alimentare XT30 de 3 ori cu pauze de o secundă, iar la cea de-a treia alimentare o să o las conectată. Atunci modulul radio Express LRS intră automat într-un mod de împerechiere și pot să-i dau bind de pe radiotelecomandă. În continuare o să împerechez ochelarii Googles pentru a realiza comunicarea cu sistemul video DJI O4 Pro, apăsând pe ochelari pe butonul Power. După ce vedeți LED-urile aprinzându-se succesiv, o să auziți un semnal specific. La dronă aveți un buton exact pe modulul DJI, dar trebuie să-l apăsați cu o agrafă sau ceva subțire până ce vedeți un mic LED clipocind, iar în câteva secunde o să aveți imaginea pe ochelari. După ce toate acestea s-au realizat cu succes, se poate trece și la verificarea setărilor în aplicația Betaflight Configurator. Probabil că drona este deja configurată, rămânând doar să vă configurați în funcție de preferințe și comenzile pentru radiotelecomandă. O să fac o trecere prin setări ca să vă puteți orienta în caz că aveți nevoie.
a venit momentul să o testăm ca să ne putem face o idee despre cum se comportă această dronă. După cum se vede, zboară lin, cinematic, și primul lucru pe care îl observă este că această dronă chiar poate sta mult timp în aer, spre deosebire de alte drone FPV. Se pot executa și ceva manevre, dar este clar că nu este concepută pentru așa ceva. Cu bateria de 3000 mAh se simte greutatea ei, dar odată ce e ridicat în aer, se comportă la fel. Survolează lin și oferă un zbor destul de lung. Este clar pentru mine că este o dronă concepută pentru eficiență, iar lucrul pe care probabil mă aștept să-l compenseze față de alte drone este că nu voi fi nevoit să mă reîntorc urgent la locul de unde am plecat, pentru că are cu siguranță suficientă energie să-ți faci de cap mult mai mult timp față de o dronă obișnuită.